Bun, trecem la dragii noștri gemeni. Hai să vedem și la voi, dragii mei, cam ce simt așa pe scurt să transmit. Pentru gemeni, în primul și în primul rând, se închide un ciclu poate incert din punct de vedere al carierei. Poate ultimii 14 ani au fost așa cu destul de multă presiune pentru unii dintre voi, pentru alții dintre voi poate că ați ajuns într-un mare vârf din punct de vedere al carierei. Poate că ați făcut foarte multe, hai să spunem așa, uh, ați atins un nivel al unei ambiții, ca să zic ce ne vorbești despre ambiții. Ai avut o ambiție, ai ajuns acolo unde ți-ai dorit. Însă acum e un final de ciclu din punct de vedere al carierei. Nu neapărat să renunți la cariera pe care o ai, putem să vorbim despre o altă carieră către care vrei să te îndrepți, care să aibă de văzut cu, nu neapărat cu ajutorul către ceilalți, ci are legătură cu uh, a lidera grupuri de persoane cu care să ai proiecte și viziuni, hai să le numim asemănătoare sau să împreună să luptați pentru uh, un ideal. Da. Gemenii sunt invitați într-un fel sau altul să deschidă viziunea, să-și deschidă viziunea de viață, dacă n-au făcut-o, să-și facă planuri de viitor. Casa 11 este o casă a viitorului, da? Și aici se vor muta toate aceste planete, în cazul vostru. N-am spus, dar vorbim despre ascendent gemeni sau despre cei care aveți gemenii în casa 1, da? Să colaborați în noi proiecte care să-i beneficieze și pe alții, nu doar pe voi înșivă, chiar dacă poate că ați trecut prin anumite dezamăgiri în trecut. Poate ați avut proiecte cu alte persoane, nu au ieșit cum trebuie și poate într-un fel sau altul unii dintre voi ziceți nu mai îmi trebuie să intru în proiecte cu nimeni. Însă, mai încearcă o dată, da? Toate aceste planete vin. Pentru că le-ai avut pe Venus, ai avut-o pe Venus, pardon, le-ai avut pe Mercur, în care au tot revizuit ceva. A trebuit să regândești o situație. Renunți la carieră și începi ceva nou cu altcineva, rămâi în continuare unde ești sau alții dintre voi poate că dacă nu vorbim despre o carieră, este un soi de, unii dintre voi v-ați găsit o vocație aici. În sfârșit, poate fi ceva pe nivel psihologie, tot ce ține de lumea asta spirituală, nu contează, da? O vocație, v-ați găsit o vocație. Acum această vocație trebuie transmisă, da? Transformă într-un plan de viitor despre care să le vorbești celorlalți. Poate fi și asta, de ce nu? Aici este nevoie de un pic de curaj să pui bazele unei... Zona 11 de pe o hartă natală poate fi vorba despre o zonă tip ONG-uri, da? Tot felul de proiecte de genul ăsta care să fie în folosul celorlalți. Nu neapărat un ONG, mă înțelegi, da? Acum, Chiron, aflându-se în casa ta 11, îți cere să-ți revizuiești frica de a te apropia de persoanele ciudate sau diferite, să le numim așa, da? Cele care au acea viziune ciudată, acele persoane care au o minte foarte deschisă. Apropiați-vă, revizuiți-vă fricile. De ce vă e frică să vă apropiați de aceste persoane? Voi sunteți o zodie foarte deschisă, da? Tu trebuie să te deschizi către a primi diferitul în viața ta, pentru a accepta faptul că ești un ciudățel, de ce nu, da? Nu că ești ciudat, ci ești o persoană intelectuală, ești o persoană mentală care toți mentalii, în general, suntem ciudați. Eu nu neapărat că mă consider o persoană mentală, mă consider o persoană activă mental. Sunt
mintea nu doarme niciodată, nici măcar când dorm. Am cearcănele negre mereu la ochi pentru că nu mă odihnesc suficient, pentru că e ca și cum mi se pare că pierd timp când dorm, da? Da, e o tâmpenie, trebuie să lucrez și eu cu mine pe partea asta. Însă, aici vorba despre a te deschide, nu te mai compara cu alții. În cazul în care se întâmplă să existe această rană, da, de comparație, pentru că poate ai fost comparat în copilărie, nu te mai compara cu alții. Tu ești tu, ceilalți sunt ciudați în felul lor, fiecare dintre noi suntem unici într-un fel sau altul. Așadar, acceptă la tine această unicitate, dacă vrei, da. Nu te mai lăsa indus în eroare de comparații. Acesta ar fi prețul, îmi vine să spun, pe care probabil ar trebui să îl plătești cu această tranziție. Pentru că orice transformare și orice nou ciclu în viața noastră, nu neapărat că trebuie să plătim un preț, pentru că prețul nu este ca un sacrificiu, da? Nu e un sacrificiu în detrimentul nostru, este un sacrificiu pentru binele nostru, așadar trebuie înțeles așa, în această formă. Marte va intra în casa ta a treia. Atenție! După ce a strâns frustrări, așa el, destul de multe, poate frustrările au avut legătură cu, nu știu, autostima, cu banii, nu neapărat că ți-au lipsit banii, poate nu a mai fost atât de bine din punct de vedere financiar. Unii dintre voi poate ați avut probleme cu banii, însă nu are cum să fie pentru toată lumea. Anumite proiecte care poate nu au dat roade, nu ți-au ieșit lucrurile așa cum ți-au plăcut ție și Marte vine cumva așa frustrat. Da? Iar acum poți acționa impulsiv, poți acționa din ambiție, da? Așa că încercați, avem acea tensiune între Marte și Pluto, încercați să vă păstrați calmul, eliberați-vă de nevoia asta de a avea totul sub control, de dorința de putere. Aici va fi o tensiune între control, putere și impulsivitate. Pluto din casa nouă vă cere să vă schimbați filozofia de viață. Pluto doar ce a intrat în casa voastră a noua, așadar aici e momentul să vă schimbați viziunea sau modul, dogmele, da? Dacă ați avut o parte dogmatică în care voi ați crezut doar în ceva anume, aici Pluto cere transformare pe plan de filozofie. Însă, mare grijă pentru că fiind casa dogmei, cei care au credințe, tot felul, pot fi credințe religioase, pot simți acea nevoie să le impună celorlalți acele credințe ale lor, da. Vei găsi tensiune. Cu Marte acolo veți găsi tensiune. Nu încearcă să nu vrei să convingi pe nimeni că tu deții adevărul suprem. Nu. Adevărul suprem nu există, dragii mei. Pluto cere o nouă viziune asupra ceea ce înseamnă acest adevăr suprem. Uranus din casa ta a 12-a, da, face aceste aspecte fluide, da. Uranus, după cum am spus în introducere, ceea ce ne ajută să schimbăm într-un fel sau altul, să ne arată că putem să facem lucrurile diferit. Iar în cazul vostru cere să renunțați sau să schimbați acele condiționări care au legătură cu încăpățânarea, pentru că Taurul, nu Taurul ca persoană, ci energia Taurului, Taurină este încăpățânată și unde avem Taurul pe harta noastră natală există foarte multă încăpățânare, însă aflându-se în cazul vostru pe casa 12-a este o încăpățânare de care tu nu ești conștient, e un comportament căpos inconștient, da? Atenție! Însă, cu Uranus acolo, de acum 5 ani jumate, tot probabil că unii dintre voi simțiți o mare, mare, mare presiune cumva, sau ați simțit, sau încă veți mai simți, să mai coborâți un pic garda în ceea ce privește încăpățânarea. Acum, acest Uranus, ceea ce arată, da, în cazul vostru,
să renunțați, caută să renunțați sau să vă schimbați acele comportamente căpoase, da? Uh, sau, atenție, o anumită realitate pe care tu te încăpățânezi să o vezi într-un anume fel. Atenție! El doar vrea, Uranus vrea doar să-ți arate că poți să descoperi o nouă manieră de a vedea realitatea. Cam asta e. Nu mai am altceva.